Bine v-am regăsit, prieteni, la rubrica Cinstirea Sfintelor Icoane. Astăzi vorbim câteva lucruri despre cinstirea Sfintei Icoane a Maicii Domnului, a Sfântului Maxim. Această icoană a Preasfintei Născătoare de Dumnezeu a fost pictată în anul 1299, după ce Maica Domnului i s-a arătat Sfântului Maxim, mitropolitul Vladimirului, prăznuit pe data de 6 decembrie. Sinaxarul acestei sfinte icoane a fost scris pe piatra de mormânt a Sfântului. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Doamne ajută, prieteni, să ne regăsim cu bine și sănătate și la alte filmări. Doamne ajută!